Comisia Electorală Centrală a stabilit ordinea prealabilă în buletinul de vot pentru ultimii 5 potențiali concurenți electorali. Este vorba despre cei care au depus documentele de înregistrare în data de 11 iunie. Astfel, pe locul 20 va fi Partidul Schimbării, urmat de Partidul Noua Opțiune Istorică, iar Partidul Oamenilor Muncii ar urma să fie al 22-lea în listă. Pe locurile 23 și respectiv 24 ar putea fi candidații independenți Ion Stegărescu și Veaceslav Balico. Cei care la dispoziție 7 zile pentru a examina dosarele și a lua o decizie. Potrivit Comisiei Electorale Centrale, până acum au fost înregistrați 17 concurenți electorali.